Bună ziua, eu sunt Bogdan Ungurean, puteți să mă urmăriți pe pagina de YouTube Cubic Rubic Bogdan Ungurean. Azi o să vă arăt cum să deasamblăm un cubic și să asamblăm un cubic. Pentru început îl deasamblăm. Uite așa, tragem. Nu vă temeți că nu o să se rupă, dacă trageți mai tare o să se rupă. Așa. Așa deasamblăm tot. Așa îl deasamblăm. El se deasamblează singur, vedeți? Așa. Veniți încoa. Așa. Asamblăm. Acestea trebuie să fie mereu drepte. Nu așa. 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 Dacă putem să punem și așa. Așa. Dar trebuie să punem mai întâi așa. Așa și acum punem acesta nu e bun. Trebuie să vedem pe aici. Ei, mi se strică. Trebuie să facem ca să nu se strice. Așa. Da, și le punem așa mai departe. Mi se strică. Cam o să încerc să nu se strice, că se strică și el repede. Dacă uite așa, acesta e bun, așa îl pun și vedeți, deja am făcut un pic. Iată, mai avem și aici, dacă punem cubicul, așa, uite și așa, așa și mai punem și, iată, uite așa, nu merge, trebuie să facem cumva, aceasta trebuie să fie bună, uite aceasta, asta este bună. Așa, le punem și iată, îl băgăm. Uite așa, asta este bună. Dacă roșul și oranjată e aici. Uite așa. Și acum trebuie să punem părțile. Așa, le punem. Uite așa. Și aici, uite așa. Aici. Uite așa, da. Nu e nimic dacă acestea se mai duc în părți, că se țin. Așa. Așa. Și uite și așa. Iată cubicul. La revedere! Vă doresc o zi frumoasă!